mine fiecare... Tu care riști. Păi risc, dar nu risc să pierd momentum. Mm-hmm. Eu mi-am dat seama, datorită experienței de viață, că eu aveam listă pusă în păturită mică și așa, pentru că așa văzusem și eu la alții filme, nu exact. Mai știu unde văzusem. Exact. Și era ceva mic, băgut și băgut, iată, uite, dragă mea, vai, ferească sfinții. Așa. Acum îmi place totul... să fiu cu fața la joc, prezentă, în prezent, în viața mea. Eu pentru 2017 mi-am dorit să mă las de fumat. Și ai reușit? Am reușit să mă las de fumat. Deci tu de un an de zile... M-am lăsat de fumat în primăvară. Am înțeles. Fumam de 25 de ani. Și am intrat la doctor cu radiografia. Și care arăta cum? Arăta bine, dar doctorul a avut o secundă de ezitare când s-a apropiat așa de ea cu ochiul. Și am spus, ce? Ce-i cu plămânii mei? De ce se apleacă așa? Zic, Doamne, ăsta o fi momentul. Dacă se întoarce către mine și spune, vedeți punctul ăsta aici? Zic, Doamne, te rog frumos, te rog să se întoarcă către mine, să spună că totul e ok acum, dar dacă mai fac, ca să mai am o șansă. Și aia am perceput-o ca pe a doua șansă, dar nu m-am mai jucat cu ea. Ea mi-a zis, doctorița, să veniți într-o lună și vă sfătuiesc să nu mai fumați. Nu m-am mai dus, pentru că n-am mai fost nevoie, pentru că eu nu mai văd fum și o iau la fugă în direcția opusă, da? S-a terminat. Mi-am dorit să nu mai beau deloc. Beam ocazional. Dar mi-am dorit să nu mai beau. Mi-am dorit să fiu genul de om care atunci când vin emoțiile și este copleșit de emoții, să găsesc alte unelte. Suntem obișnuiți că unelta este, pune și mie un pahar de vin, te rog frumos, știi? Și stai așa și într-adevăr el te detașează de realitate. Am spus, am 40 de ani, eu pot acum, cu toate uneltele pe care le am natural în mine, să, dintr-un pahar de apă, dintr-un gând, să-mi schimb starea. Uh-huh. Și am reușit să fac asta în 2017, mi-am dorit să învăț franceză, asta nu mi-a ieșit. Întru totul. Că nu vorbești. Mi-a fluent. Spus aplicația că vorbesc 16%. De-ar fi miramaș, dar nu mă cred. Rog. Deci aplicația spune aplicația, și asta. Da, pentru că am făcut niște... Am încercat, dar mă felicit că am fost constantă și că mi-am dorit și că aia e. Nu ne ies toate și să nu cumva să ne întoarcem împotriva noastră cu injurie. Da. Nu ai văzut să arim? Nu. Acum îmi doresc pentru anul viitor, că mi-am dat seama că nu-mi place atât de tare franceza, să învăț spaniolă. Deci, poate că la anul viitor, dacă voi avea iar șansa și oportunitatea de a mă întâlni cu tine în casa mea la următorul an de Crăciun, să-ți spun câte procente voi ști de spaniolă. Da, vreau să te întreb, atunci când nu iese ceva, exact cum ți-a ieșit povestea asta cu limba franceză, o abandonăm? Ar trebui să o lăsăm deoparte? Sau ar trebui consecvența să stăruie? Eu mi-am dorit să scriu cartea într-un an. Eu am semnat contractul cu editura pentru un an. Mi-a ieșit în 2 ani. Da. Da. Am stat călare pe carte și pe mine pentru că îmi doream N-ai foarte renunțat. Tare. Franceza nu e miză. Înțeleg. Și tu știi ce e miză pentru tine și ce nu e. Și leapădă-te. Wow, mi-am făcut. Wow, ninja! Îmi place intensitatea mea! Să știi că da! Să știi că da! Păzea, oameni, puteți-vă că dau cu inele! Mă frustrează moda! Moda zice că inelul trebuie să stea așa aici. Să mă ierte sfinții Dumnezeu, dar eu știam că inelul stă aici și când fac așa, păi nu zboară. Păi trebuie să vină secolul 21 cu copiii ăștia care își pun aici inele și vine și asta de 40 de ani care vrea să fie în pas cu moda și face roată, scoate ochii oamenilor. Și dar în bradul. Cine și mai pune inele pe la jumatea degetului? Draga asta, știi ce ar putea să spună cineva? Că ai toleranța mică la frustrare. Deci te rog mult. Nu, la modă. La modă. În ceea ce privește moda. Și atât, permite-mi să mai continui noua să spună. Renunță, aia și exemplul meu este aia cu un veac de singurătate. Doamne, o fi luat premiul Nobel pentru literatură. Este cea mai... Nu pot să o citesc. Înțeleg. Am început-o de 3 ori. Ce mă fac cu toate celelalte cărți splendide care n-au luat premiul Nobel pentru literatură, dar sunt pe sufletul meu și uite așa, nu mă iei de aici și le termin.